Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Margareta Răducanu și vă invit să urmăriți emisiunea Intersecția RM. În această seară, invitatul din studioul postului de televiziune Accent TV este Maxim Lebedinski, consilier în domeniul juridic și relațiilor instituționale, reprezentant al președintelui Republicii Moldova în relațiile cu Parlamentul și Guvernul. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Vă mulțumesc că ați acceptat să discutăm astăzi. Sper să avem o discuție lejeră și pe înțelesul oamenilor care ne urmăresc acum, pentru că în unele situații oamenii nu prea ajunge informația așa cum trebuia să ajungă. Vreau să vă spun de la început că atunci când am mers eu la un Vox să văd părerea oamenilor, am aflat în toate interviurile pe care le-am avut că oamenii vor o schimbare în Republica Moldova. Dorința aceasta a schimbării lucrurilor este deja enormă, pentru că s-au dezamăgit totalmente în ceea ce a fost 8 ani de zile, în speranțele pe care și le-au pus în fața familiilor, în fața carierei sale, în fața vieții. De aceea, această dorință ea este vizibilă. Acum este important, domnule Bedinski, ca politicienii noștri să înțeleagă acest lucru și să aducă cu adevărat schimbarea. Ne trebuie oameni care țin la poporul acesta, ne trebuie oameni politicieni care vor face pași concreți și care vor încerca să fiecare acțiune pe care o fac să o gândească în favoarea și nu în defavoarea, cum s-a făcut și cum se încearcă acum, în defavoarea cetățenilor. Într-un sondaj din recent, organizat de Asociația Sociologilor și Demografilor, avem o informație care ne lasă de gândit. Este vorba despre încrederea populației în trei lideri politici, în trei oameni politicieni, în trei oameni de stat. Unul dintre ei este Igor Dodon. 54% din oameni spun că au încredere totală în această persoană și pe locul 2 se află cu un decalaj mare de procent Maia Sandu, pe locul 3 Andrei Năstase și ceilalți sunt cu 5% Renato Osatăi și Pavel Filip. Aici vreau să vă întreb, domnule Bedinski, această senzație că oamenii au încredere într-un om, că el va face schimbarea despre care vă vorbeam eu înainte. Atunci cred că ar fi mai corect să spunem că avem un lider absolut care are încredere la mare parte a cetățenilor Republicii Moldova și alți politicieni care la fel au anumiți susținători pe diferite dimensiuni. Noi nu putem să neglijăm acești oameni, sunt și ei cetățenii ai Republicii Moldova. După câte a promis din start, domnul președinte va fi un președinte pentru toți, respectiv și viziunile celorlalți cetățeni sunt importante pentru noi și dumnealui mereu va depune efortul pentru a aplana orice situație de conflict și pentru a aduce pace și înțelegere între cetățenii Republicii Moldova. Dacă să analizăm comparativ ceea ce era care era ratingul președintelui Republicii Moldova anterior, atunci noi cred că avem un spor de 50% exact la nivelul de încredere a instituției prezidențiale. De fapt, la moment, prin acest sondaj, a fost reconfirmată încrederea dată președintelui Igor Dodon și cetățenii încă o dată și-au manifestat încrederea și susținerea dumnealui. A fost reabilitată încrederea față de instituția prezidențială totalmente, instituția de la rădăcină. Prezidențială a ieșit din umbră. Ea a arătat că ea există și nu sunt niște persoane care se ocupă, nu se știe cu ce și chiar dacă cine sunt zilnic sunt aruncate pietre în ograda președintelui, cum se spune la noi la Moldova. Eu vin în fiecare dimineață la muncă, eu n-am văzut pietre aruncate. Nu, vorbim de așa la metaforic. Păi, metaforic vorbind, noi putem să găsim oricărei persoane anumite părți negative care am să le intuim în capul nostru. Știți aici ce vreau să fac o remarcă? Pentru că fiecare inițiativă, fiecare acțiune pe care o realizează președintele statului, imediat este contrapusă cu o altă acțiune intenționat ca să denigreze sau să păteze această acțiune. Și asta este vizibil deja. Deci partidele celelalte nu fac altceva decât la fiecare lucru frumos sau acțiune întreprinsă să... Dar să înțelegem un fapt firesc, simplu. Nu poți să placi absolut tuturor. Nu există un om în lume care să fie în absolut agreat de toți.
nici cei mai sfinți, nici cei mai deosebiți nu au fost agreați absolut de toți. Nici Iisus Hristos la urmă, nu a fost agreați de toți. Domnul președinte își face muncă. Domnul președinte are un program strict determinat, are acele promisiuni date cetățenilor care le îndeplinește. Și a fost și cu raportul după prima lună de muncă, a făcut și un raport după primele 100 de zile de muncă. Cuiva îi place, cuiva nu-i place, dar dumnealui este o persoană de cuvânt și promisiunile date le va îndeplini pas cu pas conform programului stabilit pentru tot mandatul înainte. E și normal că noi nu o să ne limităm doar la ceea ce a fost în programul electoral. Sistemul politic în țară este un organism viu și el se maturizează, el se schimbă de zi cu zi, cum și fiecare din noi. Într-o zi te uiți că mai ai un rit, într-o zi mai vezi un păr sur în cap, dar viața merge înainte, te acomodezi la circunstanțele tale. Eu sunt sigur în aceea că la sfârșitul mandatului, domnul președinte, nivelul de încredere a cetățenilor față de dumnealui va fi mult mai mare și cred că nu va fi un singur mandat în care dumnealui își va desfășura activitatea. Tot în acest sondaj este vorba despre răspunsul oamenilor la întrebarea și doresc ei referendumul, desfășurarea referendumului sau nu. La întrebarea aceasta au răspuns 45%. Considerați că va avea loc referendumul? Referendumul urmează să aibă loc. Decretul președintelui este obligatoriu atât pentru Comisia Electorală Centrală cât și pentru guvern. El nu poate fi pus în discuție, el poate fi contestat la Curtea Constituțională. Punct. Din punct de vedere juridic, vor putea guvernanții, cei care sunt acum în alianță, să pună piedici? Eu vreau să văd acei juriști care au spus că acele întrebări puse spre consultare cu cetățenii de către domnul președinte nu sunt importante. Eu vreau să văd care vor fi argumentele dumnealor și prin ce vor motiva dumnealor în încercarea de a exclude întrebările supuse referendumului. Codul electoral este foarte cert la capitolul excluderea sau interzicerea desfășurării referendumului și pune piedici la referendumuri consultative pentru întrebările, spre exemplu, care vizează bugetul public național sau numirea și eliberarea din funcție a persoanelor. Întrebări care vizează competențele instanțelor judecătorești. Aceste întrebări nu pot fi supuse referendum. În rest, noi ne-am inclus în cadrul legal. Fiți buni și executați decretul președintelui, lăsați cetățeanul să vii să se expună pe fiecare din întrebările supuse referendumului și să vedem care este opinia. Codul electoral și Constituția spune că referendumul consultativ sau rezultatele acestui referendum sunt obligatorii pentru guvernare sau pentru partea politicului și aceștia urmează să implementeze voința cetățeanului. Da, el are caracter consultativ, dar cetățeanul prin votul său îndreaptă Parlamentul, Guvernul sau alte structuri de stat spre voința sa. Neîndeplinirea acestei voințe deja va fi o ultragere din partea dumnealor a voinței cetățeanului sau suveranității statului. Știți ce este aici interesant și delicat? În cazul în care și în această situație se află guvernarea, în cazul în care nu acceptă acest referendum, oricum câștigă partidul, domnul președintele din aceasta și dacă îl acceptă, oricum vor fi nevoiți să accepte acele schimbări pe care le dorește președintele. Să fim înțeleși corecți. Noi nu facem lucruri politice, nu va accepta o evaluare de câștigat. Noi am venit cu întrebări concrete pe probleme concrete și așteptăm reacția cetățeanului. În dependență de voința cetățeanului, ne vom conforma și noi acele voințe. Dacă cetățenii vor vota împotriva anumitor subiecte, respectiv și noi vom fi obligați să respectăm voința poporului. Asta este esența unui referendum consultativ.
Și acum vreau să trecem la un alt subiect. Este vorba de vizita președintelui Republicii Moldova însoțit de unii consilieri la Bishkek, unde va participa la ședința Consiliului Economic Suprem Euroasiatic și unde va fi discutată pe ordine de zi acordarea Republicii Moldova statutului de stat observator în cadrul Uniunii Euroasiatice. Și aici în studio și în alte surse media s-a discutat mult la acest subiect. Este sau nu benefic pentru Republica Moldova această uniune sau prezența noastră ca observator va aduce ceva beneficii sau nu? Mie mi-a plăcut astăzi cum a vorbit în cadrul acestei reuniuni Kubat Rahimov, reprezentantul Camerei de Comerț din Kârgâzstan. Dânsul, și vreau să-l citez, cred că la acest capitol nu ar trebui să existe nicio îndoială. Statutul de stat observator pentru Moldova nu poate decât să fie unul salutat. Trebuie să delimităm clar ce este bun și ce este nu prea bun, dat fiind că noi suntem o uniune economică și nu jucăm în jocuri politice. Și aici s-a vorbit în studio și s-a spus că această participare a noastră ne va aduce beneficii economice și ne va da o altă oportunitate, o altă posibilitate de a parteneriat cu țările membre ale acestei uniuni. Dumneavoastră, cum vedeți această participare a noastră? Eu pot să aduc aminte că acum o săptămână în urmă la Chișinău a avut loc conferința Moldova a Uniunii Euroasiatice, Uniunea Economică Euroasiatică, unde domnul președinte a semnat și un acord de colaborare sau memorandum de colaborare cu respectiva Uniune, unde fiecare din părți a venit cu niște obligații simple de a susține reciproc, fără asumarea cărorva alte obligații care ar impune Republica Moldova de a se supune cărorva reguli. Dumnealor sunt deschiși de a ajuta Republica Moldova și de a colabora cu Republica Moldova. La această întrunire care a avut loc astăzi, au venit liderii celor 5 state componente, respectiv au venit președinții Federației Rusiei, Kazahstanului, Belarusului, Armeniei și a Kârgâzstanului. Faptul că domnul președinte a fost invitat personal la această întrevedere arată un nivel înalt de respect din partea respectivei Uniuni. Noi trebuie să înțelegem că, spre deosebire de alte structuri internaționale, potrivit regulamentului de activitate a respectivei Uniuni, toate deciziile se iau prin unanimitate de voturi. Dacă măcar unul dintre cei componenți sunt împotriva anumitui subiect, respectiv decizia nu se adoptă. Dacă Moldova este acceptată în calitate de observator, este voința tuturor membrilor Uniunii. Nu contează că un stat are câteva milioane de cetățeni sau 100 și ceva de milioane de cetățeni, cineva poate un pic mai mult ca noi, cineva ocupă o jumătate de continent, cineva are o suprafață de câteva mii de kilometri pătrați, dreptul la vot este unul egal în această Uniune. Dar cum ați menționat, specificul Uniunii Economice Euroasiatice este caracter economic și este exclus factorul politic. Domnul președinte a spus-o și va mai confirma și ulterior. Republica Moldova este un stat amplasat într-o zonă geopolitică și cu o economie care nu ne permite să ne facem vrăjmași. Nici cu estul, nici cu stânga, nici cu vestul. Sarcina Republicii Moldova e să fie o punte de legătură între Uniunea Europeană și Uniunea Euroasiatică și inclusiv și Comunitatea Statelor Independente. Noi nu putem să luptăm pentru o piață și să închidem o altă. Nu portița, da, dar poarta concretă care ne-a hrănit până acum ani și ani de zile. Noi nu putem să scuipăm în principala piață de desfacerea noastră. Noi nu putem să închidem calea cetățenilor Republicii Moldova care își câștigă existența pentru dumnealor și familiile sale pe teritoriul Federației Ruse sau în alte state membre ale respectivei Uniuni, în detrimentul interesului național. Nu este admisibil așa ceva.
La fel nu putem să limităm nici dreptul cetățenilor care se află în Uniunea Europeană, fiindcă și acolo se află o parte esențială a cetățenilor noștri. De aceea, domnul președinte, și merge pe politica pașilor mici, dar siguri. S-a semnat memorandumul, acum Moldova obține statut de observator. Toate aceste acțiuni nu vin în contradicție cu alte convenții sau tratate internaționale. Da, s-a spus, chiar și europenii au menționat acest lucru. Care este problema? Domnul președinte, când a fost în Europa, a spus despre acțiunile care vrea să le facă. Într-adevăr, și el a fost salutat. Doar guvernarea a să vă spună că asta este rău sau că asta nu corespunde realității sau este în detrimentul cetățenilor sau a intereselor național. Și tot dumnealor au să vă provoace acele circunstanțe care ar înrăutăți relațiile. Au să scrie note informative la ambasadă că oficialii n-au să meargă în deplasare în Moscova sau alte prostii de acest gen. Pentru că le trebuie alegători și când or accepta ideea asta, nu vor avea ce spune oamenilor. Dar poate să le trebuiască lor ce n-ar fi. Interesul național și bunăstarea economică a cetățeanului este pe prim plan. Nu votul de moment este ceea ce are nevoie cetățeanul. Cetățeanul are nevoie de o stabilitate economică. Păi, dar nu am avut un partid care ne-a spus că suntem o istorie de succes și acum unde este? Așa și acum se procedează la aceleași pentru partidele idei. Care rămân doar cu vorba, le este caracteristică o singură istorie. Pentru cei care sunt consecvenți în acțiunile sale și merg pas cu pas după planul stabilit, eu nu văd o problemă în dezvoltare pe durabilă, pe viitor, inclusiv și a statalității Republicii Moldova. Dar dacă totuși dumneavoastră sunteți reprezentant în relațiile cu Parlamentul și Guvernul, cum credeți în această situație? Ce ar putea să intervină ca aceste două instituții să blocheze relația noastră cu Uniunea Economică Euroasiatică? Doar reaua voință a majorităților din respectivele structuri. Ei bine, din structura Parlamentului, că în Guvern nu poți vorbești despre o majoritate. Da, da. Pur și simplu acolo sunt reprezentanții majorității parlamentare. Execută. Nu sunt alte piedici de ordin juridic decât voința respectivelor domni de a ponegri acțiunile domnului președinte prin sursele mass media care le dețin, prin careva acțiuni sau contraacțiuni îndreptate nemijlocit spre dumnealui sau statele membre a Uniunii, alte invenții murdare care mai găsește cineva ascuns într-un sertar, asta este ceea ce pot face ei. Dacă ei ar merge pe principiul bunului simț, pe interesul cetățeanului, pe interesul statului, pe partea juridică, atunci cel puțin ar trebui să recunoască că acțiunile domnului președinte nu numai că nu cauzează prejudicii statului, dar și vine în interesul cetățeanului. Domnul președinte a spus un lucru pe care cel puțin dumnealui îl respectă. Dumnealui a zis simplu, popular, poți să nu mai respecti pe mine, Igor Dodon, ca persoană, sau poți să nu-l respecti pe Candu ca persoană, poți să nu-l respecti pe Filip ca persoană, dar președintele țării urmează să fie respectat, prim-ministrul urmează să fie respectat, speakerul urmează să fie respectat. Dumnealui vorbește despre respectul instituțional. Dacă dumnealor or da dovadă de o maturitate politică și nu se vor juca în jocuri mârșăvi și vor merge pe principiile etice și vor da dovadă de respect reciproc instituțional, Republica Moldova are șansă. Dar spuneți-mi, vă rog, pe când sau cum reușiți să organizați niște întâlniri, așa cum spunea domnul Dodon la acea conferință de presă de totalizare a celor 100 de zile, ca să să aibă loc întâlnirile acestea trilaterale, Dodon, Filip și Candu? Este complicat, agenda tuturor este foarte și foarte încărcată. Deja nu ține de domeniul meu, domnul președinte la noi este capabil să-și manifeste și gândurile și să-și apere poziția în fața oricărui cetățean și inclusiv și în fața
prim-ministrul și a speakerului. El are mai mult de le spus lor decât cum aș fi avut eu. Deja se încearcă a reieși din circunstanțele de fapt. Nu este aici riscul că ceilalți din opoziție vor primi asta ca o colaborare și vor, așa cum și se face de, în ultimul timp, că domnul Dodon colaborează cu PD-ul și cu, nu ar fi asta o, cum să ieșiți din albia aceasta negativă? Să excludem orice interpretări eronate. Domnul președinte nu are colaborări cu Partidul Democrat, domnul președinte nu are colaborări cu guvernarea. Domnul președinte are acțiunile necesare statului care le întreprinde. Dacă în cadrul acestor acțiuni dumnealui trebuie să se întâlnească cu prim-ministru și să discute subiectele care țin de competența lor, dumnealui va avea întâlnire și va lua deciziile necesare. Dacă trebuie să se întâlnească cu speakerul, se va întâlni cu speakerul. Toate întâlnirile care le-a avut până acum le-a făcut publice și le-a dat publicului inclusiv și informația cu privire la momentul întrevederii și inclusiv a comunicat și care a fost rezultatul acelor întrevederi. Dumnealui nu ascunde acțiunile sale, nu face careva mișmașuri pe la spatele cuiva. Dumnealui își face meserie. Închipuiți-vă dumneavoastră că în munca dumneavoastră de jurnalist ar fi trebuit să aveți întrevederi cu conducătorul instituției sau conducătorul instituției ar trebui să meargă la ședințele CCA-ului, dar nu ar merge. Că nu îi place, că nu sunt fotogeniși la față, nu știu, emoțional nu este predispus. Dar se mai întâmplă acum. Dar se mai întâmplă, fiindcă ești obligat să mergi să-ți faci lucru, fiindcă dacă nu ați să vă vedeți cu conducătorul dumneavoastră, nu veți putea determina care este subiectul pentru emisiune. Nu, eu vorbesc că se mai întâmplă în cazul în care eu acum, la moment, merg la, sau cer o invitație, cer o întâlnire cu cineva, să mi se spună că, păi, dar știți de ce? Din frică. Pentru că s-a mai discutat aici cu analiști politici, la noi acum este un fenomen în Republica Moldova, foarte dezvoltat. Frica. Nu, el nu este caracteristic doar instituțiilor mass media sau... Celorlalte instituții, nu. Jurnaliștii întâmpină această problemă în momentul în care vrei ceva să discuți, să dezbați, să propui platforma ta pentru o temă și aici oamenii se tem. Eu vă vorbeam despre altceva. Pentru a vă face... Meserie trebuie să aveți comunicare cu toate persoanele cu care urmează să aveți interacțiune pentru a îndeplini un anumit obiect sau o anumită tematică. Același lucru se referă chiar și la președintele țării. Nu poate președintele țării să-și facă meseria fără interacțiune cu alți reprezentanți a puterilor din stat. Altfel se transformă într-o rață mută. Pe care nu o mai dorim. Și slavă Domnului că nu am avut-o. Eu pot să vă aduc aminte când a venit președintele României, domnul Iohannis, și în loc să întindă mâna domnului Timofti, i-a întins mâna domnului Vlad Țurcanu, care era purtătorul de cuvânt acesta, și a zis bună ziua, domn președinte. Adică președintele României nu știa cum arată la față președintele Moldovei. O situație banală, din păcate, în care am trăit-o noi 4 ani. Într-adevăr, să așteptăm atunci, în timpul cel mai apropiat, niște întâlniri trilaterale cu un efect... Imediat cum se va lua vreo decizie cu privire la întâlniri, veți fi anunțați absolut toți reprezentanții mass media și inclusiv și societate. Acum vreau să trecem la niște inițiative legislative pe care dumneavoastră le-ați înaintat către Parlament, discuții în prima proiecte, da? Legi organice și care au fost unele din ele discutate destul de aprig în comisii, da? Din câte... La moment în Parlament se examinează 2 proiecte de legi înaintate de domnul președinte care sunt pe agenda. Ieri a fost examinate ambele de către Comisia Cultură, Mass Media, Tineret, Sport al Parlamentului. Ambele au fost susținute cu vot unanim de către respectiva comisie. Era ceva firesc că avea să fie și un tupeu din partea lor dacă nu susțineau proiectele.
Acum să ne nominalizăm. Este vorba despre persoanele cu deficiențe și pensionarii care ar putea obține înlesniri de pe, și dumneavoastră ne spuneți de, în special. Am să încerc să explic mai simplu. Și beneficiul, beneficiul acestor legi. Sunt anumite categorii de persoane care, la parte financiară, fie că au anumite probleme sau le este mai greu. Este firesc că sunt în primul rând pensionare și respectiv invaliții. În legea taxei de stat, pentru această categorie de persoane, sunt anumite înlesniri la plata taxei de stat pentru anumite servicii. Respectiv, domnul președinte a venit cu inițiativa pentru a atribui acestor persoane și înlesniri pentru autentificarea testamentelor și eliberarea certificatelor de moștenitor. Această inițiativă a venit în urma sesizării din partea mai multor cetățeni care se adresau la domnul președinte, inclusiv la întâlnirile dumnealui din teritoriu. Audiențele recente, da? Și chiar, da. Chiar și în teritoriu. Chiar și în teritoriu, fiindcă de multe ori acești cetățeni nu au posibilitatea să facă un demers sau nu știu cum sau nu știu unde. Da, noi din păcate avem acest domnul președinte, stare că nu prea știe cum moldoveanul să o facă. Domnul președinte, fiind o persoană foarte energică, și-a asumat obligația să meargă prin toate localitățile din țară. Respectiv, asta va permite cetățenilor din această categorie să aibă o accesibilitate mai simplă sau mai puțin costisitoare la respectivele servicii. Dacă vorbim de sume, ca oamenii să ne înțeleagă, cât e vorba de... despre sute și mii de lei. Aha. Deci, totuși, pentru oameni ar fi asta pentru oameni un ajutor este ceva semnificativ, important. Chiar și 1.000-2.000 de lei tot este o economie la buget. Dar atunci când tu ai o pensie de câteva sute de lei, este chiar o sumă care pe locuri depășește acel venit lunar care îl ai. Această lege, de fapt, are și a doua componentă. Două componente se referă la legea cu privire la stabilirea modalității de calculare a taxelor notariale. Aici s-a atins un cerc mai vast de cetățeni și s-a propus de a limita taxele notariale în partea ce ține de obținerea moștenirii de către moștenitorii de clasa 1, adică copiii și părinții defuncților. Nu este firesc ca părintele sau copilul să-ți muncească o viață întreagă și în ziua când s-a întâmplat tragedia, în dependență de valoarea bunului, să ai de scos câteva mii și zeci de mii de lei. Taxa care ca era să puteți să-ți demonstrezi că acest bun îți revine ție. Ca pur și simplu să-ți transmită bunul care bunul în mod firesc da. Pe lângă faptul că înmormântările costă destul de scump, vă dau seama că oamenii nu prea au nici... Până în prezent, norma prevedea că această taxă este de 0,35% din valoarea moștenirii. Adică dacă este o moștenire care valorează câteva zeci de mii de euro, dar noi vorbim despre un simplu apartament, deja trebuie scos de muznar câteva mii sau zeci de mii de lei. De lei. Ceea ce am introdus noi e simpla limitare, dar nu mai mult de 1.000 de lei. Adică dacă este o valoare mai mică, e să achizi câteva sute de lei. Dar de câți ani funcționează aceasta la noi, Republica Moldova, taxele acestea care ați spus venitare? Este prevăzut în lege încă din 2003, dar au mai fost amendamente, au mai fost unele modificări pe parcurs și respectiv. Poate că nu este cea mai vitală problemă, dar în cursul activității noastre, noi mergem pas cu pas cu diferite proiecte, în paralel mai elaborăm și altele. Implică careva cheltuieli bugetare suplimentare acest proiect? Da, să zicem altfel. Acest proiect va limita un pic venitul notarilor și a bugetului în partea ce ține de încasarea taxei de stat. Dar dacă guvernanții noștri vor să facă venit pe seama invalizilor și pensionarilor sau a persoanelor a căror rude directe, adică părinți, copii au decedat, atunci mie îmi pare rău de asemenea guvernare. Al doilea proiect este un pic mai dur pentru altă categorie de cetățeni. Aici ne referim nemijlocit la salariile conducătorilor unităților cu autonomie financiară.
Și anume, ne referim și la autoritățile și instituțiile publice de reglementare, certificare și supraveghere și control. Spre exemplu, ANRE-ul, unde se ridică salarii de 50-60 de mii de lei. Fantastic. Întreprinderea de stat registru, AGP-ul sau ANTA, alte structuri de control. Sau de cum s-a putut până acum acest decalaj enorm? 1300 de lei e salariu sau 2000 de lei și acolo iau 50 de mii. E atât de... Norma era un pic mai liberală, să zicem așa. Ea permitea ca dumnealor să-și formeze singuri modalitate de calculare a salariului. Sau Parlamentul sau Guvernul, în dependență de organul competenței numească, adoptau regulamente sau emiteau hotărâri prin care stabileau că organul hotare își va stabili modul de retribuire a muncii. Dacă băieții sunt la autonomie financiară, au venituri din aceleși taxe care se impun și așa mai departe, de ce nu din venit să-și pui 5 salarii spor, 3 salarii spor, 4 salarii spor. Ceea ce am făcut noi, în primul rând, am propus de a limita salariul acestor demnitari. Foarte simplu. Dacă te-a numit Parlamentul, salariul tău nu poate fi mai mare decât salariul demnitarilor din organul care te-a numit. Adică nu ai să ai un salariu mai mare decât îl are deputatul sau președintele Parlamentului. Dacă te-a numit guvernul, nu ai să ai un salariu mai mare decât cum îl are ministrul sau... Sărmanii, o să plece toți din funcții. Eu păi este problema lor. Astăzi, eu îmi cer scuze, ieri, în cadrul comisiei, când am atins subiectul dat, toți deputații mi se jurau că salariul dumnealor este de 8.000 de lei. Și cu sporuri, cu nu știu, acolo poate ajung la 10-11, eu nu știu în ce măsură, dacă calculăm toate primele. Și atunci eu îmi pun întrebarea logică. Poate conducătorul la o întreprindere de stat sau la o autoritate de reglementare de stat să aibă salariu mai mare decât deputații, miniștri și președintele țării? Firesc că nu. Logic nu, da, nu ar trebui să. A doilea pas a fost limitarea quantumului acelei prime care ei le încasau, fiindcă înainte erau între 35 salarii medii pe economie. Acum s-a propus de a scădea și această cifră. Eu sper că totuși se va susține acest proiect. Deci în comisie a avut o reacție pozitivă. Da, a avut o reacție pozitivă, fiindcă pur și simplu se echilibrează necesitatea socială de a asigura cu parte materială anumiți funcționari. Nu, dar ele sunt destul de reușite. Noi nu am venit cu ideea de a ridica salariile deputaților, ministrilor sau președintelor. Noi am vrut să-i aducem pe pământ pe cei care mulg agenții economici, care mulg cetățenii de bănuți zi cu zi și își încasează bani. Vine întreprinderea, și trăiesc în lux. Vine întreprinderea care nu înregistrează profit, întreprindere de stat sau instituție publică de stat, dar arată sporuri la salarii de 10.000 de lei. Cu ce ocazie? Dar care este acel temie sau care este acea rezonabilitate de a stimula acești funcționari? Nu dați să aici intră în această... În anexa la lege veți putea găsi inclusiv și instituțiile care intră în această categorie. Noi vorbim în genere despre întreprinderile cu autonomie financiară și în special pe cei care se ocupă cu reglementările sau cu structurile de control. Adică cei care strâng bănuții de la persoane juridice sau persoane fizice. Da, să sperăm că în Parlament, dar știți cum e, în comisii de obicei este o reacție, în Parlament se întâmplă multe alte lucruri neînțelese de cetățeni. Din practica anterioară, spiritele din comisie de facto dau tonul în genere acțiunilor în Parlament. Ceea ce au vrut membrii comisiei este să primească și un aviz din partea guvernului. Nicio problemă. Noi suntem gata și deschis. Inclusiv mergem și la ședința guvernului să apărăm aceste proiecte. Apoi, înseamnă că mai este o treaptă destul de importantă. Da, cu siguranță. Cel mai probabil că vor fi avize și din partea altor comisii parlamentare până la propunerea ordine de zi și deja vedem. Da, dar sunt reușite și cred că sunt necesare, vitale, pentru ca să nu fie acest decalaj dintre oamenii săraci și oamenii bogați. Sunt necesare, sunt unele pozitive pentru societate și de ce nu?
pe parcurs am să venim și cu alte proiecte care cu siguranță că cetățenilor lor au să le placă. Vreau aici să vorbesc și despre politica statului față de pensionari și faptul că astăzi s-a discutat pe această temă în Parlament, vorba de chiar și declarația domnului Soroceanu după finisarea ședinței. Și cum vedeți aici, din ce cauză, ce se întâmplă că am ajuns la situația că se întreprinde un genocid adevărat față de pensionarii noștri? Pentru că astăzi pe rețelele de socializare foarte multă lume a scris: mama mea a primit cu 40 de lei mai puțin din pensie, bunicii mele i s-a recalculat nu știu cum, dar am avut cu zero adaus. Deci... Vorba ce e așa, crezi că e Moldova? Mie mi este greu să mă expun asupra proiectului propus de domnul Sorocean. Nu este un proiect venit din partea președintelui țării, este proiectul din partea Partidului Socialiștilor. Este unul benefic, dar să luăm din alt punct de vedere. Orice proiect care vine în interesul cetățeanului, de rând, el este unul benefic. E și firesc că partea economică și socială sunt principalele subiecte care vizează orice cetățean. Și pe dânsul nu îl interesează relațiile cu alte state, și pe dânsul nu îl interesează ce va face președintele sau ce va face prim-ministru. Pe dânsul îl interesează să aibă cu ce vine acasă, să-și hrănească copiii, să-și întrețină familia, să aibă condiții normale de trai. Dacă guvernanții noștri nu vor înțelege aceste lucruri simple, dar vitale, într-adevăr vitale, atunci cred că șansele dumnealor nu că vor scădea, dar vor fi mizere. Președintele țării a susținut și în calitatea sa anterioară de deputat și în calitatea sa de președinte, cu acțiuni directe, inclusiv familii întregi, persoane, copii, pentru a le crea condiții sociale necesare. Dacă din partea Partidului Socialiștilor se va insta asupra acestui proiect și va fi votat de către Parlament, președintele cu siguranță că îl va susține și îl va promulga. Noi nu putem să neglijăm interesul sau necesitatea a nemijlocită cetățeanului. Cum considerați această dorință de a deveni președintele tuturor în momentul în care Igor Dodon la moment are peste 50% din simpatia poporului? În cât timp va putea, în viziunea dumneavoastră ca în calitate de consilier, să fie îndeplinită? Când se va putea să se schimbe sau ceilalți să vadă ceea ce se întâmplă cu adevărat? Este o situație complicată care va dura 4 ani, această împărțire în două tabere? Sau e reușit? Va reuși președintele să acumuleze și 70 sau să coboare? Fiecare de noi este om. Și câteodată noi, deși înțelegem că cineva face ceva bine sau ceva pozitiv, adeseori nu vrem să recunoaștem acest fapt. Este caracteristic ființei umane. Câteodată, pur și simplu, avem altă viziune. Și viziunea noastră niciodată nu va fi schimbată. Ține de dorința noastră internă de a accepta sau de a nu accepta o anumită persoană. De a o agrea sau de a o susține sau de a lupta cu orice preț împotriva acestei persoane. Conversionare în unele situații. Să vă spun că timp de o lună, două, toți cetățenii Republicii Moldova au să spui că da, Igor Dodon mi-a demonstrat sau nu că este cel mai bun președinte, nici nu este scopul domnului președinte. Dumnealui nu muncește pentru aceea ca să prindă la public. Dumnealui muncește pentru a crea condițiile necesare și stabile de trai pentru fiecare din cetățeni. A vrea cetățeanul să apreceze sau nu va vrea, asta deja mai puțin contează. Contează ca, în mod obiectiv, scopurile puse să fie realizate. Asta este important. Dar că ai crescut în rating sau ai căzut, asta este o chestie de moment. Cum astăzi ești în top, așa poți să cobori în jos. Și istoria a arătat și anterior. Scopul domnului președinte este nu să placă publicului, dar să facă acțiuni concrete pentru cetățeni.
Și încă un aspect care, până la urmă, este important, că se vorbește că domnul președinte urmează platforma electorală și mereu își dejoacă rolul său de lider de partid fost în situația PSRM-ului care a fost. Aici, cum vedeți, aceasta este în detrimentul președintelui, că se spunea lucrul, sau ar putea să fie, pentru că în alte țări din Europa, aici au vorbit experții, se întâmplă același lucru. Președintele consecvent își urmează pașii pe care și i-a propus. Orice. Dar nu suntem noi acum excepție în Republica Moldova. Dar orice om politic are șansa la succes doar dacă are o echipă bine pregătită și o echipă care muncește în unison cu acest politician. Faptul că domnul președinte a fost înaintat de către Partidul Socialiștilor este și firesc, că dumnealui beneficiază de susținerea dumnealor în prezent. De altfel, dacă dumnealui ar fi derapat de la acele concepte care le-a promovat, cred că atunci avea să fie o situație altă decât ceea ce a fost. Dar să ne aducem aminte situația domnului Petru Lucinski, care, deși a devenit președinte de țară, la un moment dat, formațiunea politică care l-a înaintat s-a întors cu spatele la dumnealui. Și situația domnului Voronin, care, deși formal nu era lider de partid, dar Constituția interzicea sau, dar dumnealui era președinte de țară care se bucura de susținerea politică a partidului. De ce să nu te bucuri de susținerea unei formațiuni politice? Varianta ideală este să ai o susținere din partea la majoritatea formațiunilor politice. Asta ar fi, da, ideal. Dacă cineva va vrea să-l susțină pe domnul președinte, noi suntem deschiși. Dar acea asta formațiune... Asta înseamnă maturitate politică și înseamnă o altă atitudine față de tot ce exact înseamnă nevoile și cerințele cetățenilor simpli. Exact. Am mai spus, nu poți să placi tuturor, dar în momentul în care domnul președinte beneficiază de această susținere, ea vine doar în consolidarea acelor acțiuni care le întreprinde. Punct. Doamna Greceană este liderul partidului, este Consiliul Republican de Partid. Am fost cândva și eu membru acestui Consiliu Republican, am fost cândva și eu membru de partid. Odată cu numirea la CEC mi-am dat demisia, așa m-a impus legea, bine, nu este nicio problemă. V-ați conformat și da. Dura lex et lex. A cerut legea domnul președinte să-și dea demisia și a dat demisia. Consiliul, sau în acest caz Congresul, a ales-o pe doamna Greceană ca lider de partid. Dumnealor au început munca împreună în cadrul guvernului, când dumneai era prim-ministru, dumnealui era ministru economiei și prim-viceprim-ministru, au muncit împreună inclusiv și în Parlament. Care este problema? Ce este dăunător activității președintelui sau ce este dăunător statului în colaborarea între instituția prezidențială și principala forță de opoziție? Așa se subînțelege de unii care probabil își vor doar în beneficiul său aceste reacții și aceste... Ciuda este ciudă, dar ea nu trebuie să fie... Răsfrântă asupra poporului. Da, frumos, aici punem punct, cred că, discuției, pentru că e Joia Mare. Unde sărbătoriți Paștele, acasă? Cu siguranță că am să fiu în o familie, cel puțin de această sărbătoare. Eu vă mulțumesc pentru că ați acceptat să veniți în această seară. Vă doresc o seară frumoasă și sărbători fericite. Vă mulțumesc mult și cu plăcere am participat la această emisiune. Domnilor și domnilor, aici punem punct ediției din această seară. Eu vă aștept la alte emisiuni, Intersecția RM, cu teme interesante și invitați pe potrivă. La revedere!